Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre care este diferența între zahărul brun și zahărul alb. Bineînțeles că am mai multe sortimente aici pentru a nu considera cineva că facem reclamă, dar trebuia în prezentare să am și materialul pentru a putea face comparația. Dar care este motivul? De ce facem acest videoclip? Una la mână ne va ajuta, pentru că azi vom distruge câteva mituri și chiar vă rog să rămâneți până la finalul videoclipului, pentru că vom învăța lucruri interesante. Unele nici eu nu le-am știut și de tocmai de aceea mi-am întrebat un bun prieten nutriționist și am venit în fața dumneavoastră cu informațiile pe care le dețin eu și cu completările de la el. Iar al doilea motiv ar fi videoclipul pe care l-am făcut acum un an, un videoclip în care vă prezentam o rețetă a Mariei Treben prin care se prepara siropul de păpădie. Iar acolo, unul dintre ingrediente era 1 kg de zahăr pentru 1 litru de apă. Și mulți dintre dumneavoastră m-ați întrebat dacă putem înlocui acel zahăr din acel preparat cu miere. Iar din acest aspect am făcut deja un videoclip de ce să nu pui miere în ceaiul fierbinte și iar acolo găsiți motivele de ce nu putem înlocui zahărul din acel preparat sau din alte preparate care se prepară termic cu zahărul să fie înlocuit cu miere. În schimb, despre zahărul brun și despre zahărul alb nu am discutat și despre asta o să discutăm azi, o să facem câteva comparații și o să vă prezint câteva informații care pur și simplu vă vor ului, dacă aș putea spune așa, pentru că o să vedeți până la finalul videoclipului că diferențe extraordinar de mari nu sunt. Și să începem cu informații despre zahăr. În primul rând, din ce se produce zahărul? Ei bine, zahărul se produce din trestie sau din sfeclă de zahăr. Care este procesul? Este un proces, pot spune eu, 99% natural. Pe înțelesul tuturor, se ia trestia de zahăr sau sfecla de zahăr, se duce într-un compartiment, se toacă, se strivește, se amestecă cu o soluție apoasă, astfel încât sucroza, cantitatea de glucide din acele plante să fie dizolvată în acea soluție apoasă. Iar după ce se face acest lucru, se va obține un fel de melasă, care acea melasă urmează a fi trecută prin mai multe etape de reducerea umidității, de reducerea apei, până va rămâne produsul finit, respectiv zahărul. Un exemplu foarte clar este, puteți face un experiment acasă, luați o linguriță de zahăr sau o linguriță de sare sau 10 lingurițe de sare, dizolvați-le într-un ibric, într-o cană de apă, puneți-l la fiert pe aragaz, iar în momentul în care se va evapora toată apa, va rămâne ce ați diluat dumneavoastră acolo, dizolvat acolo, respectiv zahărul sau sarea. Cam acesta este procesul de producere al zahărului, ca să ne înțelegem. Și acum, zahărul alb. Zahărul alb conține la nivel, prima lui denumire, dacă am putea spune așa, sucroză. Sucroza este formată din glucoză și fructoză. Deci putem să-i spunem că este numai sucroză sau putem să-i spunem fructoză sau glucoză sau zahăr, toate sunt sinonime. Ei bine, din acesta este format zahărul alb. Dar zahărul brun? Ei bine, trebuie să aflați că și zahărul brun este tot același lucru. Sucroză, fructoză, glucoză sau zahăr. Toate sinonime. Deci, între acestea două nu este nici o diferență. Mitul cum că zahărul brun este mult mai bun, îndulcește mai puțin și este extraordinar în detrimentul zahărului alb, este total un mit. Ei bine, cantitățile recomandate și imediat o să facem comparație și după valoarea lor energetică pe kilocalorii. O să vă arăt imediat. Ei bine, doza recomandată, conform studiilor, că nu sunt cercetător ca să știu aceste lucruri, doza recomandată de zahăr pentru o femeie sau pentru un bărbat. Pentru o femeie este undeva la maxim 30 de grame pe zi, iar pentru un bărbat undeva la maxim 40 de grame pe zi de zahăr. Dar când spunem zahăr, nu înseamnă neapărat zahărul produsul finit. Un pahar cu suc depășește deja limita maximă de zahăr pe care admisă, care nu ne influențează niciun fel sănătatea noastră. Un singur pahar cu suc. Să nu vorbim, ați mâncat 3 mere, deja ați depășit limita de zahăr care nu vă influențează sănătatea în ziua respectivă. Să nu mai spunem că organismul nostru, în special creierul, funcționează pe bază de glucoză, iar organismul uman este capabil să producă singur glucoză din alte alimente, fără ca noi să consumăm dulciuri. Din pâine, din carne, din fructe, din orice.
Noi avem nevoie de glucoză pentru a funcționa. Iar acest mit, așa cum am spus, că zahărul alb este mai bun decât sau mai slab decât zahărul brun, nu este adevărat, pentru că între ele nu este nici o diferență. Haideți să ne uităm la valoarea energetică pe fiecare în parte și pe urmă vă voi spune de unde vine culoarea brună a zahărului. Ia să luăm camera și să luăm primul produs, zahărul brun, și ne vom uita la ce conține el. Sper să și focalizăm. Perfect. Vedem aici valoarea energetică: 1700 de kilojul, 400 de kilocalorii per 100 de grame. Da? Din care nu avem proteine, sare, grăsimi, avem glucide 100 de grame, zaharuri 100 de grame. De fapt, de drept, glucidele înseamnă zaharuri. Este unul și același lucru. Avem 100 de grame de zaharuri. Vedeți? Ok. Haideți să luăm un zahăr cubic alb de la altă firmă. Ia să vedem ce avem și aici. Același lucru ca în cazul zahărului brun, 1700 de kilojuli pe 400 de kilocalorii. Deci este identic cu zahărul brun. La fel nu avem grăsimi, sare și alte ingrediente pe aici. Avem de asemenea glucide 100 de grame, din care zaharuri 100 de grame. Identic, același lucru cu acesta. Ia să mai focalizăm o dată. Îl vedem pe ambele. Deci se poate vedea. Este același lucru, da? Haideți să luăm alt sortiment. V-am spus, nu facem reclamă, de aceea am luat și mai multe sortimente. Ia să vedem aici ce spune. 1700 kJ, 400 kilocalorii, acizi grași, sare și așa mai departe, nu. Avem glucide, din care zaharul, adică același lucru, 100 de grame. La fel ca în celelalte două cazuri. Hai să mai luăm un sortiment, să vedem. Și aici avem aceeași situație, 1700 kJ, 400 kilocalorii, glucide 100 de grame, din care zaharul 100 de grame, adică același lucru. Interesant, nu? Zahărul brun este același lucru cu zahărul alb. Dar de unde îi vine culoarea zahărului brun? Ei bine, este o diferență foarte mică, insesizabilă, și de aceea n-a fost trecută în valoarea nutrițională a acestor produse. Culoarea zahărului brun vine de la melasă, adică zahărul alb este amestecat cu melasă, puțină melasă, undeva într-un procent de maxim 3% dintr-o cantitate, adică la 1 kg pune undeva la 3 grame de melasă și de aici vine culoarea zahărului brun. Deci singura diferență între aceste două zaharuri este acel între 3 și 6% maxim melasă care ajunge în zahărul brun și dă culoarea și respectiv o aromă puțin insesizabilă, o aromă de caramel, de ceva mai fin. Deci aceasta este singura diferență între cele două tipuri de zaharuri. Îndulcesc la fel, au aceeași valoare nutrițională, singurul lucru care diferă câteva kilocalorii, deci nici nu se poate trece pe o scară, nici nu se poate măsura. Aceste lucruri le spun laboratoarele, le spun studiile, eu nu fac decât să vă prezint dumneavoastră aceste informații și tocmai de aceea am făcut acest videoclip, pentru că, așa cum ați spus și dumneavoastră, putem înlocui. Ei bine, dumneavoastră faceți cum doriți, dar eu astăzi v-am demonstrat prin informații dobândite, atât v-am spus de la un prieten de-al meu care este nutriționist, cât și cu cele pe care le dețineam eu, prin care zahărul brun nu este cu nimic diferit de zahărul alb. Așa că, domniile voastre, știți mai departe ce aveți de făcut în această privință. Ei, dragilor, pe care îl alegeți? Zahărul brun, o diferență de 3%, puțină melasă, puțină umiditate mai multă în el. Zahărul alb, care este mai bun? Din punctul meu de vedere, niciunul dintre ele. Într-adevăr, zahărul este cauza principală a foarte multor dereglări în organismul nostru, în procesele metabolice și în multe boli. Și așa cum v-am spus, organismul uman poate procesa singur
zahărul. Nu trebuie neapărat să folosim zahăr rafinat, dar uneori la o prăjitură, la un sirop, la ceva, mai este nevoie și de zahăr. Important este să nu facem exces. Cineva spunea odată că o travă este dată de doză. Niciodată o doză mică nu se va face atât de rău ca o doză mult mai mare. Sper că am lămurit acest aspect, sper că am distrus un mit. Nu mă credeți pe mine? Documentați-vă, aveți mediul online la dispoziție, dar documentați-vă din surse sigure, din cercetări de laboratoare, din lucrări de specialitate, din lucrări academice ale unor laboranți, ale unor doctori în nutriție și o să vedeți că ceea ce v-am spus eu este adevărat. Ei bine, dragilor, acestea fiind spuse, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul material.